Amalia, Ama, unde ești? Am găsit-o pe Daria, e moartă. Nici nu poți să mai aduna ce este aici. Dumnezeul, cum arată aici, unde ești? 5 minute mai târziu. Ce? Daria e moartă? Da, mă, e moartă. Vreau să scăpăm pe insula aceasta, unde ești? Nu știu, m-am trezit undeva în junglă. Cum adică te-ai trezit undeva în junglă? Cum să nu știu unde ești? Daria mi-a spus că a fost împreună cu tine. Că mă aștepți la cabană. Am crezut că ai fugit să te ascunzi. Cum să nu știu unde ești? Ama, nu știu. Tu nu înțelegi că nu știu? Pur și simplu nu știu. Nici măcar nu țin minte să fi fost la cabana cu Daria. Ok, nu contează. Hai înapoi la cabană. Te aștept aici, dar nu știu unde sunt. Cum să ajung la tine? Hai tu la mine. Cum n-ai să vin eu la tine? Ce cu tine, Ama? Tu te auzi ce spui? Te poți cel mai ușor să vii la mine pentru că aici e un punct de reper. Dar nu știu cum să ajung acolo pentru că nu știu unde sunt. Ok, hai că trag un foc de armă. Ai nebunit? Vrei să te aud un vârcolac? Păi și atunci cum facem? Mi-e frică, mă. Să scap odată din jungla asta blestemată. Tu crezi că eu nu vreau? De vreo 6 episoade sunt deja aici. Jungla 1, jungla 2, jungla 3, jungla 4, jungla 5, jungla evacuarea. Ce mai te plângi așa? Doar în jungla evacuarea ai apărut? Crezi că mie nu mi este frică? Noaptea apasă butonul piscat din app pentru a citi celelalte 6 episoade cu poze și audio. Da, foarte scurt. Hai să mai facem unul. Unul curte. Mamă, nu putem face toate episoadele astea, să le facem mai pe scurt, așa. Hei, Emma. Hei. Nu ai chef de o plimbare? Aș fi de acord. Oricum e plictisitor. Perfect. Ne întoarcem în fața casei tale. Acum? Da. Ok. 5 minute mai târziu. Ce faci? Emma, alo? 5 minute mai târziu, scuze. Voiam să iau o gustare. Haide mai repede. În 5 minute sunt la tine. Ok. 1 minut mai târziu. Bianca, ia. Sunt deja pe scări. Emma, văd pe cineva. Ceva negru. E doar un om. Ce e așa de periculos? Nu, văd un cuțit. Mă îndreaptă chiar spre mine. Oh my god, are cuțit, fugi. Chiar acum ies. Oh my god. Bianca, te văd. Vin acum spre tine. Nu, stai. Ce? Omul acela nu mă urmărește. Nu vreau să te pun și pe tine în pericol. Încerc să te ajut. Nu te teme. El e unul, dar noi doi. Vin acum spre tine. Hei, stai. Ce? Dar, Emma, tu ești... Dumnezeu a fost mulțumit de creația. S-o duce. Episodul 1, episodul 2, așa. Marc, ajutor! Mă urmărește cineva. Are în mână un cuțit. Nu mai pot să fug. Sunt obosită. Ajutor! Ce? Ce se întâmplă? Iaulă, Marc, nu! Bă, cum? Cum pe tine să te urmărească? Unde ești? Alo? Bianca? M-am ascuns. Ok. Acum exprim totul. Ce s-a întâmplat? Am decis să merg cu prietena mea la o plimbare. Dar de fapt un cineva merge cu mine la plimbare. Un criminal. Se pare. Dumnezeule, noaptea nu trebuie să ieși că nu vei fi în siguranță. Dar e frumos să te plimbi, mai ales noaptea. Frumos, dar nu e în siguranță. Acel grămar m-a căutat disperat. Mă încep ce se întâmplă cu Emma. Eu acum vin la tine. Cât de repede pot, ok. Dar ce nimeni nu iese afară. E noapte deja. Oamenii dorm.
Ah, m-a găsit. Fugi, fugi. Nu te opri. Rog și eu imediat. Marco. Unde ești? Cum unde sunt? Stai. Tu? Da. Fel. Bune, bune. Nu. Ciudat. Nu cunoaște terenul în hotel se plimbă. Ok, poate îl terminăm și pe ăsta. 4 era sau? Spune ce s-a întâmplat. Alo. Mircea. Răspunde, a murit Mircea? Te rog, alo. Ai răbdare că scriam. După tot explicația. Nu se poate. Nu plânge. Vom găsi pe criminal ăla și voi face tac-pac. Dar mi-aș bancă era cel mai bun prieten. Crezi că Marc nu era cel mai bun prieten al meu? Mereu discut cu el, dar crezi că și tu o să-l faci pe tac-pac pe criminal? Mai bine alegi o metodă mai inteligentă decât prostă, adică vom face o capcană. Cum? Ai încredere în mine? Mai târziu, Mircea, ai un sac de gunoi mare, ai? Nu știu. Acus verific și 3 minute. Am găsit. Perfect. Ce pun metodă vrei să aplici tu? Adică noi. Se cul totul mai târziu. Acum mă duc să mănânc. Până acum, te rog. Sunt foarte curios. Degeaba am scos acest sac. Până undeva pe masă. Și apoi ce să fac? Alo, ce să fac? Am spus că mă duc să mănânc. Ai răbdare. Acuș vin peste câteva minute, ok. Partea a 5-a va fi. Mircea, alo. Ce ne faci? Alo, o altă zi. Ah, Mica, scuze, am adormit. Nu trebuie să mănânci. Nu contează. Acum e dimineața. Seara am efectuat totul. Dar măcar îmi spui planul. Acum nu am timp. Sunt ocupată. Cu ce, Nica? Nicoleta, răspunde. Nicoleta, spui, te rog. Alo, ei, Mircea, ți-am spus că sunt ocupată. Acum ești ocupată? Uitor. Dar ce faci? Îmi spui 5 ore mai târziu. Mircea, ești? Da, sunt. Ești curios? Sigur. Planul este că... Bune, bebe, hai că îți joc de mine. Așteaptă că scriam. Planul este că... După ce am spus că... Ok, noapte bună, în curte. Important tu să ai grijă. Să-i prinzi, ok. Poate așa se va fi. Deci sunt absurd.
Însă sunt nu pe aici, vreau să ce o să creez povești. Ce scuze că poveștile sunt scurte. Dar cum dați like sau dislike cum doriți. Next episod. Episode 1. Ha, mă, ia-ți pista. Urâtă. Bă. Dar unde e 6? Că n-avem 6. Da, nu avem 6, deci... Ok. Măcar am terminat. Nu știu unde e 6, că n-am 6. Să fac mai îndată, o să-l caut. Și da, sper că v-a plăcut. Pa!